Gata, ați trecut în modalitatea soare? Bravo! Aveți grijă să nu vă prăjiți, că e pericol. Multă lume astăzi, foarte aglomerat. Mulți oameni. Mamă, dar și în apă cât sunt. Ciao, Eric. Salutare, oameni buni. Ce ai zis, bebică? Ce era mai important? Bine, important. Asta e. Dar aveam vreo sticluță mică să punem? Da. Asta e, data. Da. Data viitoare ne aducem aminte să venim mai pregătiți. Mulțumim, Eric. Da. Mulțumim, Mihai. Da, Socrate. Dar nu știu de ce mi-apare. Ce naiba am făcut aici, că mi-apar tot ce comentați voi, toate comentariile mi-apar în italiană direct. De ce? Ce-am pus eu la setări aici? Gata. Era traducerea direct în italiană. Și mie nu-mi trebuie, că înțeleg și una și alta. Cum? Păi depărtați-le un pic. Dacă sunt prea apropiate. Ciao. Ia să vedem, să punem aici, să facem un suport. Uite așa. Cozine capisci, dar nu înțelege. Corect. Nu e bună asta. Nu e bună când pleacă telefonul la val. Sticla aia nu ține de ajuns. Ce gentuță? Păi și unde e? Ia să vedem cu asta stă. Mă, că stă. Sunt băiat de spârcăreț. Bună ziua de la Brăila, cred. Bună ziua, Radu Valentin. Vă mulțumim tuturor pentru 8.000 de subscriberi. Fără voi aceste numere nu erau posibile. Și vă mulțumim că ați ales să ne urmăriți. Eric, mare lucru n-am mai făcut, că nu mai aveam așa mult de făcut și am zis că weekendul ăsta să stăm și noi, să ne odihnim mai bine, că ne ajunge cât muncim. Sta să mut un pic șezlongul, că sunt cam departe. Așa, să mă dau și mai aproape aici, să mă auzi și mai bine. Corect, Socrate, așa e. Păi mai trebuie să ne mai și odihnim. Bine, ieri a fost un pic cam înorat dimineață și am plecat după amiază la mare și tot am mai dat o mână de voțea la gardul în spate, în față. Până la 12 am mai muncit ceva și ieri, dar oricum am scăpat. Bine, de muncă. Da, se poate face baie și chiar bine față de 2 săptămâni în urmă, că era apa fierbinte, cred că avea 30 de grade, fără să exagerez. Și era
cum să zic eu, insuportabil. Adică nu era o apă care să-ți placă, să te răcorească, să stai în ea. Era o apă insuportabilă de cald. Acum cred că are undeva la 26 de grade. E numai bună de făcut baie și mult mai curată. S-au dus scoicile, s-au dus toate mizeriile alea ce erau acum 2 săptămâni. Și astăzi în sfârșit pot să-mi folosesc gonflabilul. Da. Gonflabilul care ieri am pierdut unul. Dar o să vedeți în vlog. Păi atât are, Socrate, cam așa, 26. Valentin Dobre, ceau. Adrian, unde ești la muncă? Eric, și noi vă mulțumim. Sunteți 8.000 de oameni, 16.000 de ochi care ne priviți. Am făcut aseară, Eric, și nu știu dacă o să mai facem de seară, că am vrea să plecăm din seara asta, că mâine plecam de dimineață eu și ca să plec mâine dimineață de aici ar însemna să ne trezim de la ora 3 și mi se pare prea dimineață. Roxana Cârstea, bună tuturor, bună și ție. Renata, mulțumim la fel. Unde la voi? Dați-mi detalii, că nu pot să-mi amintesc de toți. Dar să mai vă întorc camera să mai vedeți și altceva decât pe mine, că sunteți sătui de mine. Și dacă tot ora 3 cam de vreme, păi da, să te trezești la 3 până bei cafeaua, până aia pleci buimac la ora aia. Și am zis mai bine plecăm de seară mai târziu, cât ar fi de târziu, ca să nu mai prindem așa aglomerație pe autostradă. Dar vezi ce a început valurile, când am venit noi nu era așa curent. Era un pic, dar nici așa. Nu era chiar în halul ăsta. Mamă, dar câtă lume e în apă acolo, uitați-vă. Da. Hai. Fă-ți. Dar câtă lume e în apă. Da. Dar ieri nu era așa multă lume, era... Mulțumim frumos, Roxana. Era foarte puțini oameni ieri, chiar găseai locuri pe unde să te așezi. Astăzi mai... sunt foarte mulți. Mulți. Eric Slab. 2 persoane, dacă nu greșesc, dacă nu mi-aduc aminte, care au zis că ar fi disponibile, dar nimic concret, special. La Galați. A plouat și la noi azi noapte, pe la ora 11 așa, dar a venit o răpăială de vreo jumătate de oră, dar bună rău de tot, adică a răcorit pământul și afară s-a răcorit bine. Nici n-am mai dat drumuri la aer condiționat după aia. S-a dormit bine. Dar astăzi e bine și aici pe plajă e briza mării, e cald, e și aer, e aerat așa. Dar se stă bine la umbră, că dacă stau ca fetele la soare, vă dați seama că mă găsește bățăiala. Păi că sunteți moarte după soare, de-aia sunteți ok și răbdați. Te-ai săturat? Stați decât dimineața și după amiază nu mai stați, nu? Să te star, dragele mele. Dragele mele. Dar știi ce văd eu astăzi? Multă lume așa, de vârsta a treia, mult față de ieri. Ieri erau mulți tineri
chiar dacă era puțină lume pe plajă, dar erau mult tineret. Și acum multă lume de vârsta a treia, așa, de la 60 în sus. Da, Socrate, știu. Eu am aruncat așa o propunere. Dacă se leagă ceva, se leagă. Dacă nu, eu știu că multă lume e rușinoasă, nu poate să se expună, să spună anumite chestii, poate cine știe. Știți cum e, din cauza rudelor, din cauza prietenilor și așa mai departe. Că nu toată lumea vrea și reușește să-și expună viața. Ceea ce, într-adevăr, este un lucru greu, nu e că poate oricine să vorbească așa la comandă despre viață, trecut și așa mai departe. Și oricum, în online, în general, e multă răutate, vă dați seama ce comentarii ar primi fiecare în parte, că e strâmb, că e drept, că vorbește ce nu trebuie, că minte, că se laudă, că nu e adevărat, că e adevărat. Fel și chip. Eu înțeleg chestia asta. Și bine, trebuie să fii deschis ca să poți să faci chestia asta la minte, în primul rând. Să nu-ți pese de nimic și să-i dai înainte acolo. Da, na, nu toată lumea poate. Și plus de asta că pe deasupra implică costuri, că nu toată lumea e lângă noi, în prejurul nostru, care ar accepta să vină, implică costuri, să vină, să vă dați seama. Autostradă, motorină, benzină, ce cheltuie acolo omul, depinde de la ce distanță vine, nu e chiar așa simplu. Eu am încercat, dacă vreodată va ieși, va ieși, dacă nu, nu, asta e. Păi și n-are nimic, e bun și hate-ul. Așa aduce vizualizări. Că dacă nu ai hateri, nu existi. Dacă nu te vorbește lumea, nu existi. Și când ești vorbit, indiferent de bine, de rău, înseamnă că faci ceva. Că bun, că rău, ești vizibil. Ești vizibil. Da, tati meu, zi. Mă urmărești? Nu? Da, Eric, știu. Ești foarte departe tu. Unde să vă duceți? La Genți? Păi duceți-vă și uitați. Pa! Sebastian, buongiorno, buenos días. Au plecat fetele, gata, m-au părăsit. Să duc la brățări. Mulțumim, Socrate. Nu știu cum ne vede toată lumea, că nu toată lumea ne vede la fel sau ne caracterizează la fel. Eu consider că ceea ce arătăm noi și ce facem noi e exact cum trebuie să se comporte o familie normală. Adică nu să avem o față
între noi acasă și altă față când ne filmăm pentru YouTube sau pe internet. De focul subscriberilor. Că eu de-aia nici nu-mi place, nu mă prefac să știi cu dalea, cu dragilor, așa, mamă, voi, nu știu cum, cu tare, milogeală de-aia. Ce milogeală? Eu nu vă cer, nu vă dau. Dacă cuiva place ceea ce arătăm noi aici, bune, rele, urât, frumos, se uită. Dacă nu, asta e, nu putem să obligăm pe nimeni. Știți cum e vorba aia. Dar eu consider că arătăm și suntem destul de normali și reali. Acum, na, fiecare ne caracterizează cum vrea. Sebastian, orice oraș poți să alegi. Dacă nu vrei să fie full de turiști, trebuie să mergi mai la marginea stațiunilor, pe plaje mai sălbatice, cum ar veni. Că uite, și aici e plajă liberă, cred că are, nu știu, 700-800 de metri lungime, dacă nu se apropie de kilometru, de plajă liberă și e full. Dar, dacă te duci mai încolo, sunt vreo 4-5 stațiuni în rând, te duci mai la capăt, deja dai și de plaje mai sălbatice, unde nu prea sunt turiști. Sunt, dar foarte puțini, așa, 5, 6, 7, 8, 10 turiști. Și poți să stai acolo, că așa în rest orice oraș, orășel, cât ar fi de mic, de mare, cu deschidere la mare, la plajă, e destul de aglomerat de turiști. Uite, italienii, mare parte, să știți că mare parte din italienii trecuți de 50 de ani, 50-60 de ani, preferă să vină dimineața, foarte devreme, mulți dintre ei, și să evite aglomerația, dimineața sau seara. Sau vin la mare în afara sezonului. Adică la început de iunie și cam în septembrie, pentru că mulți nu suportă aglomerația asta. E adevărat, dintr-un punct de vedere au dreptate că suntem mulți străini, ce să mai, că suntem români, că suntem albanezi, că suntem bulgari, că marocani, sunt multe nații și nu toată lumea se comportă ok, ca să zic așa. Uite, de exemplu, aici le dă voie pe plaja liberă, nu știu dacă la noi se dă voie, dar vin cu mese, cu corturi, cred că v-am mai arătat eu. Uite, dacă pot să zoomez, uitați, acolo au două mese, ca la cort, ca la nuntă, sunt vreo 20 de persoane și cu muzică, mănâncă, bea, decât că nu face grătar, dar în rest le dă voie la orice. Și italienilor nu prea le place așa, să audă gălăgie, Bine, vin și ei cu mâncare pe plajă, nu e asta problema, dar le place așa foarte mult să fie liniștea lor, în general. Da, unde ați fost, la Brățări? E ăla cu scoicile alea mari. Am înțeles acum, nu știam unde ați fost. Și aia e cu plaja, să te duci unde e liniște și foarte puțini turiști. Undeva la margine, cât mai la margine, la plaje sălbatice și așa mai departe. Ceea ce și noi puteam să facem astăzi, că astăzi am venit pregătiți, avem aici lăzi, avem de mâncare, avem de băut pentru toată ziua, puteam să mergem undeva, că n-aveam nevoie de nimic, ca și magazine, terase, ceva, dar am zis, o să stăm între oameni, că e frumos. Nu știu, mai vezi și tu una, mai auzi alta, e altceva. Așa, dacă stai undeva la margine, parcă e prea plictisitor. După ce că aici așa n-auzi muzică stânga-dreapta, de la baruri, de la astea, de la terase, ca la noi, măcar cât de cât stai mai printre oameni, așa. Dar am zis că tura viitoare o să mergem și noi să căutăm un loc din ăsta mai sălbatic. Uite aici, să vă faceți codițe. Așa. Ia să vedem că au venit mesajele și eu am vorbit aici de... Nu mai știu de mine.
Cezara, buongiorno. Erau acum o oră când am ajuns noi 27 de grade, dar se ajunge undeva până la 33-34 astăzi. Dar e frumos, e bine, e aer, e curent, se stă bine, la umbră. Eric, așa e. Mulțumim. Radu Valentin, suntem în provincia Ferrara, suntem la Porto Garibaldi, suntem. Da, pentru că e Da, dar e cu duș întors, că mulți pleacă și ei să viziteze. Și nu se știe acum. E cu Ferragosto, cum e Sfântă Maria la noi. Dar da, stai puțin că Sebastian s-a referit la ce oraș poți recomanda să nu fie... Eu m-am zăpăcit, am înțeles că ce oraș e la mare. În Italia e greu ca orașe renumite să le găsești goale, dar cel mai bine e să vii între perioada concediilor, adică să vii între septembrie și decembrie, cam alea sunt lunile mai libere, așa. Ar fi octombrie, noiembrie, sfârșit de septembrie, octombrie, noiembrie, alea sunt lunile care ar fi orașele mai libere și plus iar de la jumătatea 15 ianuarie în sus până aproape prin martie. Nu mai este timpul favorabil, adică nu mai e cald, nu mai e să stai relaxat, să stai în mânecă scurtă, vii mai la gecuță, mai la pantalon lung, dar atunci e perioada când găsești orașele mai goluțe. Și bine, Roma, cred că îl găsești plin, indiferent de lună, de anotimp, de... Angelica, mulțumim, te salutăm și noi. Ceau, Irina, mulțumim. Stai așa să schimb camera, să o pun pe oameni pe aici, că dacă o țin pe mine pleacă oamenii de pe live, că sunt arogant. Au zis că sunt foarte arogant. Alina și Iza sunt ok, dar eu sunt foarte arogant. Dar nu știu de ce. Trebuie să mă informez, să mă documentez, să cercetez, să vedem de ce sunt arogant, cu ce am greșit, domnule. De-am devenit așa arogant. Mihaela, te salutăm. Bine ai venit la noi pe live. Și mulțumim încă o dată tuturor pentru 8000 de subscriber. Bineînțeles că știu că mai bine de 70% din cei care se uită la noi nu sunt abonați. Da, asta e, nu poți să obligi oamenii să se uite la tine.
Ce s-a întâmplat? Sau n-ați vorbit voi? Am crezut că ați vorbit cu mine. Ciao. Păi da. Nu-mi place mie să stau la soare. Pe mine mă prinde soarele așa doar din zbor sau când intru în apă. Dar mai încolo vreau să facem o... Da, să vezi ce mă fac negru. Negru mă fac până de seară. Auzi, tati, ai primit complimente pentru costumul de baie. Da? Păi, ușor, ușor, modelându-ți corpul, reușești să porți și mai slim, și mai skinny, și mai... Înțelegi? Să-ți dau apă? Stai că mă ridic, ce trebuie să... Ajung de jos. Ce mai vreți? Păi da, se simte sarea în atmosferă. E și normal. Ia. Prego. Ești tare de tot. Ce vorbești? De data asta am venit pregătiți și cu măsuța care ne-am luat-o de la Decathlon, că nu mai v-am arătat-o pe video atunci că era rămas în portbagaj. Radu Valentin, bună. Da, să mă vedeți. Dacă tot sunt arogant, să mă vedeți. A? Lasă că închid, de ce nu pun telefonul aici? Pun telefonul aici. E vechi, din 2009. N-am avut mari probleme. Un pic am avut, dar singura problemă mai mare așa a fost cu fapul, cu filtrul de particule. Dar în rest așa alte probleme chiar n-am avut. Bine, e din 2009, dar n-are nici foarte mulți kilometri exagerați, adică are 230.000 de kilometri. Nu sunt nici puțini, dar nici exagerați, adică n-are 300, 350, 400 de mii. Oricum o mașină până în 250 de mii, cam orice mașină, merge strună. După aia, de la 250 de mii de kilometri începe să mai scârție, știți cum e, se uzează motorul, componentele și așa mai departe. Ce faceți, vă cremuiți? Păi te-ai cam înnegrit, să știi. Te-ai cam. Te-ai cam. Aha. Da, mă, da, ți-a rămas. Vrei să le muți, că te bronzezi, zici că ești ca tractoriștii, cum sunt eu până, da, bine, acum m-am egalizat și eu nu mai sunt. Păi da? Cam da, să știi că sunt, nu știu, cel puțin generația aia care o am eu din 2009, destul de durabile așa. Bine, dacă ai grijă de ele, le întreții, dar nu știu cum sunt astea mai noi, cum de la 2020 în sus, modelele noi. Că am auzit că astea n-ar mai fi chiar atât
durabile. Acum, în fine. Dar oricum, una peste alta, mașini greoaie, generația noastră, alea mai vechi, sunt foarte greoaie, așa un pic, mai ales că a noastră e 4x4 permanent. Un pic consumul cam mare, un pic consumul mai mult de cauciucuri, că, na, 4x4. Da, în fine, mașini. Și nici n-am de gând să o schimb curând, pentru că eu o hămălesc. Ați văzut ce car eu cu ea și ce bag. Materiale, ce trece și ce nu-ți trece prin cap car cu ea. Și n-are rău să o schimb. Și bine, avem pe Alinei a doua, dacă vrem să plecăm, să zicem, undeva. Uite, când venim în România, în septembrie venim cu mașina Alinei. Pe GPL, ne costă foarte puțin combustibilul și venim cu AI în septembrie în România. Ia să vedem că mi am intrat și eu să văd dacă e curată, a? Mai stăm acum pe și după aia vreau să intru înapoi. Duceți-vă, n-am eu treabă cu voi. Uite, aici stau eu, la umbră. Aici e locul meu. Icișa. Mamă, câte scoi sunt astea aici la mal. Canolichi, cum naiba le zice. Treaba e că te face praf până intri, că după aia n-ai treabă. Aici deja nu mai sunt. Mulțumim frumos, Cami. Mă bate gândul să-mi iau și o placă din aia, cum naiba, de stau ăștia pe apă acolo, vedeți? Dar numai că sunt puturos și mi-e greu să o car după mine. Să o umflu, să o desumflu, dar mi-ar plăcea și să-mi iau și o din aia cu vâzle, așa, să mă duc și eu pe apă. Ioi. Mă, tată. Ha? E caldă, da. Nu e ca ieri, dar cred că unde a plouat azi noapte, știi? Dar se încălzește, adică e bună oricum de făcut baie. Dar mai la prânz încolo se face mai caldă. Ia ziceți la voi cum e vremea. Cum e vremea în București, care sunteți din București, Brașov, Sibiu, Constanța, la mare. La mare, la soare. Ce ați făcut? Am 23 de grade la Brăila, nu e cald, nu e chiar cald. Ați plecat când v-am oprit să nu puteți să mai comentați. Ce-mi place. Ăștia care se uită din umbră de obicei, ia uite, 9 mai sunt.
Au plecat, au plecat. Ce să facă? Ciao, tata. Ceau, tata. Să-mi las ăsta în jos, înțelegi? Dar cum îl scot de aici? Eu. Mama, tu ajungi să-mi bagi acolo? Gata. Grație. Dați și mie un șervețel ăsta, că ce e la botul meu. Tata. Noi suntem la soare. Vezi la umbră? Vă scot umbrela? Păi nu, zic, trebuie să stăm la soare. Ai zis că vrei șervețel. Păi și? Nu vreau. Trebuie să dau și pulbă, nu? În România acasă, majoritatea cred că ne uităm pe TV. Nu cred. În momentul ăsta chiar toată lumea la televizor. Cum s-a blocat? Că nu s-a blocat, doar că m-am dus eu de mi-am luat un kiwi. Era imaginea fixă. Că nu se mișca nimic, m-am dus să-mi iau un kiwi. Deci unghiile astea, așa de lipite, Vezi și mie. uite, bag aici dacă în caz că mai Dacă o bag aici în colț, da. M-a dus să-mi fac bună Victoria, m-a dus să-mi fac e o doamnă din asta de culoare aici care face, mă să-mi fac și o codiță. Ce ziceți, mi-ar sta bine? Cu codițe? Eu cred că mi-ar sta bine cu codițe. Nu mi-ar sta rău. Uite unul din ăsta nu să mă... Să mă duc și eu așa pe mare, dar sunt puturos cu căratul. Bine că pot să o las umflată și să o țin, o pun sus pe mașină. eu nu mai am soare, tata. Pe umărul ăsta, bine, trebuie să te dai un pic mai... Vă mutați un pic mai încolo. Parcă a zis că vă duceți înapoi. Păi nu dă tu. Nu-mi place, nu-mi place. Ce nu-ți place? Faci figuri? Așa, gata, ești la soare. Trebuia eu să rămân aici și tu să mă tragi cu tot. Oricum o să vin peste voi, că se mută soarele și vine soarele peste mine. Da.
Uite, din alea așa să-mi fac, dar nu știu ce model. Ceva cu plete așa. Ah, ce bine. Ce bine, ce bine. V-ați început concediile? Pe unde sunteți? Care pe unde sunteți plecați? Spania, Italia, Franța, Germania? A căzut ăsta de aici, de să umple de nisip. Stau, de ce? Păi, dar nu am cu cine să vorbesc. Dacă oamenii nu mai zic nimic, eu ce să-i mint în continuu aici? Nu am ce să-i mint în continuu. Dacă nu mă întreabă nimic, nu zic nimic. Au pus un băț din ăla în apă și ieri era, dar nu știu de ce naiba ai pus acolo. Și are ca o minge sus acolo, plus că e și un salvamar acolo. Și nu știu ce vrea să măsoare cu bățul ăla, și ieri era pus acolo. Bă. Cezara, ce să zic eu, cu mulți italieni tineri care pleacă din Italia, emigrează și ei ca și noi. Că Italia nu e o țară, la momentul actual nu mai e ce a fost și nu mai e o țară economică, adică economic se vrea foarte multă muncă pe aceiași bani, cam aici e problema. De exemplu, dacă un tânăr care lucrează în fabrica aici, să zicem, ia 1600-1800 de euro, caută să-i muncească cât mai mult. Să duce în altă țară, nu știu, Germania sau Anglia, poate ia cu 200-300 de euro mai mult, să zicem așa, diferența la salariu. Dar și diferența nivelului de trai este mare, adică costurile sunt mult mai scumpe decât în Italia. Dar în fine, acum, fiecare. Cum migrăm noi, migrează și ei. Și în Italia, dacă nu muncești pe brânci,
nu prea câștigi mare lucru. Dacă îți cauți un servici care să nu fii prea extenuat seara, să fii, nu știu, ceva doar de birou, să știți că aici salariile nu sunt foarte mari, dar cine muncește mai mult și trage cât mai mult, câștigă și mai mult. Dacă stai pe relax, câștigi 1400 de euro și normal că n-are ce să facă cu banii și pleacă. Și nu vă gândiți că italienii ar fi cine știe ce vrenici, adică hai să fim serioși. Oricum, toți românii care sunt, și să știe destul de bine, într-o țară străină, eu consider că se muncește mult mai mult aici decât la noi în țară. Adică noi îndurăm mult mai multă muncă pentru banii care îi câștigăm. Sau, nu știu, părerea mea, poate greșesc eu, dar eu așa văd lucrurile, așa văd situația. Bună, Mălina, mulțumim că ai intrat pe live. Da, suntem bine. Fetele prind un pic de soare, iar eu un pic de umbră de la umbrela asta. Că data trecută m-am bronzat și prin umbrelă.
nu s-a făcut 12 și m-a luat foame, să știi. Și ție? Da, mai stăm. Trebuie să ne facem pat pe urmă aici, să tragem șezlongurile așa, punem și umbrela cealaltă. Când o fi să mâncăm. Uitați-vă. Drum bun. Nu? S-a cam înnegrit, mami. Ia uite-o. Păi și tu ești. Nimic, tati. Ești nervoasă pe mine? De ce? Păi și tu ești bronzată, tati. Hai, pa. Bine, tata, tu? Ți-l umflu? Hai să ți-l umflu, stai. Trebuie. Da, hai să ți-l umflu, stai. Hai să ți-l umflu. Cam desumflat. Unul l-am pierdut ieri, o să vedeți voi în următorul vlog. Un fotoliu din ăsta. Mai e o pompă. Mă enervează. Dar nu se umflă, nu știu de ce. Nu știu. Zic că e fundat aici ceva, n-aia. Poate că se sparge. Se umflă? Da. Ăla care l-am pierdut ieri l-am dat și umflat. Da. Că mă chinuisem acasă de la umflat, de mi-a ieșit ochii din cap. Că era și roz. Da. Nu, ceva destul. De unde vine apa până aici? Trebuie să ne mutăm. Vine apa peste noi. Ia. A ajuns apa până aici, tata, uite urmă. Trebuie să le tragem mai înapoi. Deci ne dăm mai în spate. Numai că mai în spate mai e cineva. Nu, că putem să ne mai dăm. Dacă nu, doar astea le noastre le dăm. Hai să... Da, hai. Aproape. Mai am un. Păi nu mai scrie, tati, că nu poate să scrie. De ce? Că nu mai vreau eu să scrie. Cine nu este înscris la canal să nu mai scrie. La ce să stea să doar să scrie când vrei și cum vrei, să și aboneze, nu? Gata. Hai să ne mutăm că De că țină. dă-l mai așa, că vine apa peste noi. Hai să tragem căruțul mai în spate. Păi și umbrela o muți? În spate îmi dărâm telefonul. Nu simt că Nu, dragă, cum să l-am făcut praf. Trage-le și pe alea. Acum trebuie să scot ăsta, dar îl bag pe celălalt. Da, așa. I-am abronzat? Hai că eu.
câte persoane sunt? A? 38 de persoane. Hai că mai bag pe cealaltă, să bag aici, să bag așa. Mergem, mama? Mai bag un suport de asta, de umbrelă. Oricum mai stați după aia la soare, mai stați? Păi nu știu. Dar nu știu dacă m-am văzut de nu. Ai nevoie de noi? Nu? Atunci noi mergem înapoi. Adu-și-mi umbrela aia, adu-și Ah, până plecați. ok. Mamă, ce tare e sipul ăsta? Dă-ne între țărușul ăsta. M-am lăsat? Da? Iar o problemă, iată cum te-ai lăsat. Dovadă dacă e mai bronzată decât ea. Păi dacă tata a zis că tu ești neagră și de mine n-a zis nimic? Păi oricum, mami, eu... Hai mă, că n-am zis cu răutate, am zis că e mai neagră, dar e mai roșie, nu neagră. Că acum tu ești mai neagră, uite aici, o să vedeți. Da, ba nu. Te faci neagră, mami, direct. Eu m-am roșit. Pa, tata, noi am plecat. Pa! Hai, mama! Pa! Gata, am revenit. Am revenit. Am obosit la ea. Cât am pus umbrela asta. Venea apa peste noi, ne-am dat mai în spate că e... Vine... Se mărește fluxul de apă, nivelul de apă și vine încoace fluxul și refluxul. Știți voi, nu trebuie să vă mai explic eu. Ia uite-le, fetele, gata. La apă. Da, cezarea crește, dar acum e vorba de flux și reflux, că noaptea știți că se retrage în larg și după aia ziua vine înapoi către țărm mare. Asta cred că se întâmplă din cauza curenților. Mamă, dar câtă lume poate să vină astăzi pe plajă, ferească Dumnezeu. Așa multă lume ca astăzi n-am mai văzut de mult. Nici acum 2 săptămâni, că erau 40 de grade, nu era atâta lume. Unde s-au dus ale mele? Ia uite-le. Aha. Da, nici aici nu e foarte mare. În zona la pietre acolo, acolo lângă pietre, ajungi undeva, să zicem că îți vine până la burtă, nu e chiar
Uite, cam așa. Nu e chiar mare. După pietre e mai mare, dar e Salvamarul care era pe aici, nu mai știu unde s-a dus, eu nu-l văd. Și nu te lasă să... Uite, sunt doi. Sunt pe acolo. Și nu te lasă să treci după pietre, că ar fi apa mai mare, dar sunt curenții mai mari și pericol să te tragă marea încolo în larg. Dar nu ne place că nu trebuie să stau în apă până la gât. Așa, dacă stau până la burtă, e chiar perfect. Exact. Mărimea apei perfecte pentru mine. Acum fiecare îi place cum vrea, dar nouă ne place așa. Ferrara, Porto Garibaldi. Aproape de Ravenna, la 30 de kilometri de Ravenna, 40 de Rimini. În stânga, în partea asta, e către Veneția, către Chioggia. Cât avem de aici până la Chioggia? Mi se pare că vreo 40 ceva, 50 de kilometri până la Chioggia. Cam așa, ceva de genul. Da, Emilia Romagna, da. Păi până la... De aici și până la Ancona, la Valencolo, până la Catolica, să zic așa, e Emilia Romagna. După aia vine Marche, să schimbă regiunea. Treci din Emilia Romagna în Marche. Și aici, în partea asta în stânga, către Chioggia, treci în Veneto. Cât mai e 20 de kilometri de la noi și următoarele localități treci în Veneto. Suntem la graniță cu Veneto aici în stânga. Luni vin în Veneto, vin lângă Veneția, la Mira. Am descărcare. Te salutăm și noi, Tiberiu. Bine ai venit la noi pe live. Și da. Unde stai tu în Friuli Veneția sau în Veneto? Unde stai? Bine, oraș mare, așa, ceva prin zonă. Sandona di Piave. Am înțeles, după. Eu vin înainte de Veneția, la Mira, acolo. Bine, aproape 20-30 de kilometri cât e. Nu e distanță foarte mare. Sandona di Piave, frumos acolo. E și un outlet acolo, mare. Nu? Sau greșesc? Ba da, este chiar lângă autostradă acolo, chiar lângă ieșirea la autostradă. Nu mai știu cum se numește outletul ăla. La Noventa di Piave, da. Nu la Sandona di Piave, da. Vezi? Greșesc, mai le încurc, dar nu mai știu cum se numește. Zece minute de mașină, da, ești aproape. Mulțumesc, Tiberiu, o să mă uit când închid live-ul. N-am băgat de seamă, n-am fost atent, m-am uitat la mesajele de pe TikTok în privat. O să mă uit, mulțumesc. Cum e vremea la voi la Frankfurt, în Germania, Tiberiu? Ce aș veni și eu în Germania acum la o plimbare, vai de cap. Ia uite, iar vine apa peste noi. Aoleu, trebuie să ne mutăm și de aici.
Vine apă peste noi, mâncam cu suflet. Ziceam că ce aș veni să fac o... Mulțumim, Tiberiu. Ce aș veni să fac o plimbare așa de 3-4 zile prin Germania. ...30 de grade? Oh, e bine, e cald, ca și aici. Acum sunt 30 de grade în momentul ăsta în Italia. Bine, aici unde suntem noi, în Emilia-Romagna, că în sud sigur e mai cald. Da, așa e. Sicu, ai dreptate. Oricum, una peste alta, peste tot sunt oameni reci în Italia. Doar că să găsești ceva mai calzi și mai ca noi la mentalitate și mai blânzi și mai, să zic așa, ca și noi românii, trebuie să cobori de Roma în jos sau de Pescara încolo, să te apropii către Puglia sau pe partea cealaltă, când ajungi Napoli, Catania, Calabria, Sicilia. Acolo sunt oamenii mai calzi, mai zâmbăreți, mai... Bine că și ăștia zâmbesc aici, nu-i problemă, dar zâmbesc doar de fațadă. Am dreptate, Sico, sau nu? Știi eu, Tiberiu, că mie îmi place și Germania. Eu când ne-am transferat în Italia, aveam de ales între Germania și Italia. Și până la urmă am ales Italia, că na, limba, că sunt mai dai noștri, așa, scuzați expresia, mai țigani dai noștri, cum vine vorba aia, între ghilimele. Și am ales Italia, dar mie îmi place și Germania. Cu toate că e pustie așa, nu circulă oamenii pe străzi ca aici, nu sunt oamenii mai reci, dar mie îmi place și Germania. Gata, v-ați văzut? Aveți mare, aveți la Kiel, cum se numește acolo, sus, în nord, la Kiel. Dar e o mare, apa foarte rece, care nu poți să faci baie în ea. Este acolo în sus, la Kiel, parcă se numește, nu? Da, padovani. Io sono padovano. Sunt periculoși, Sico. Da, niciodată. N-ai cum să compari, mai ales oamenii, mentalitatea, gândirea. Ăia din sud sunt ca noi, așa, maleabili, primitori. Ăștia aici râșii doar de fațadă, așa. Și când te-ai întors cu spate, rumeno di merda, straniero di merda, merda, schifo. Așa fac ăștia aici. Da, păi e în capătul celălalt al Germaniei. De la Frankfurt ai cât ai? Ai 600 de kilometri, 700 până la Kiel. Almeria, cum s-a... Mulțumim, bună! Păi s-au mărit, da. Au trecut 8 ani de zile de când am cumpărat noi apartamentul și s-au mărit prețurile, da. Adică ce am luat noi cu 58, nu, 58, da. Ce am luat noi cu 58 acum 8 ani, acum nu cumperi fără 100. Bineînțeles că și noi de la 58 am mai băgat bani în el pentru amenajare, pentru remodelare, ca să zic așa, dar unul, să zicem, în stadiu cum l-am luat noi, să ai bani de băgat în el, tot 70, 75, 80, tot dai pe el. S-au mărit prețurile, bine.
un pic de rasism e peste tot, oriunde îl găsești. Până la urmă, dacă te duci la noi în țară, e rasism. Că uite, cu toate că suntem în Europa, cu toate că suntem în 2026, a fost o colegă de-a Izabelei din clasele 1-8, nu 1-8, clasele 3-8, că practic ea, clasa 1 și a doua a făcut-o în România. O colegă de culoare, nu? Neagră. Și a fost în vacanță în România, chiar acum vreo lună și ceva, și a zis că nu prea a plăcut comportamentul oamenilor pe stradă așa vis-a-vis de ei, de oamenii de culoare, în general de străini. Că o striga neagră, că o făcea neagră, că zicea uite neagră, ia uite. Știți cum sunt, că mare parte din ei că sunt musulmani, se poartă cu capul acoperit și așa mai departe. Și a zis că nu i-a plăcut din punctul ăsta de vedere, că o arătau cu degetul și râdeau, făcea mișto și ceva de genul. Deci rasism oricum îl găsești oriunde. Sau poate la noi era proastă purtarea, ca să zic așa. Nu au bune maniere de acasă, nu neapărat rasism. Nu știau să se comporte sau nu știu încă să se comporte mulți cu străini în general. Da, na. Da, în Sardenia, da, seamănă mult, foarte mult, cu obiceiurile, cum ne purtăm noi așa pe stradă, comportamentul nostru, bun la suflet. Ei sunt, da, mai ca noi așa. Sarzii, sicilienii sunt foarte de treabă, dar ăia care trăiesc acolo, sicilienii care sunt veniți aici în nord, s-au devenit jigodi la fel ca ăștia de aici, ca băștinașii de aici. Dar ăia care trăiesc acolo, catanezii, sicilienii, calabrezii, ăia care trăiesc acolo, da, se comportă jos pălăria pentru ei. Dar care sunt transferați aici, vai de capul meu, sunt la fel ca ăștia, sau mai răi. Cu noi, străini în general, că ce, au venit ăștia aici să ne ia munca nouă. Și iar, la rândul lor, și ei, sicilienii, calabrezii, napoletanii, să știți că primesc de la nordiști același nivel de rasism cum îl primim noi, stranierii, adică românii, bulgarii și așa mai departe, așa primesc conaționalii lor care sunt veniți de jos, din sud. Același nivel de rasism îl primesc. Sico, da? Te salutăm și noi, Cosmin, bine ai venit la noi pe live. Salutăm Udine. Almeria e mai greu. Ori e ea, cum să zic eu, mai ghinionistă, dar e greu să-și facă prieteni aici. Are o legătură, cum să zic eu, la școală e ceva straniu, ciudat. Are o legătură destul de strânsă. Are un grup de fete, 3, 4, 5, care ies împreună în pauză, se întâlnesc dimineața când merg către școală. O legătură destul de strânsă. Acasă, în timpul liber, e ca și cum nici nu există, nici nu se cunosc, gen. Foarte rar ies afară, nu știu de ce chestia asta, ori e ghinionistă, ori chiar nu pot să-mi explic. Așa este, Tiberiu, am devenit din ce în ce mai răi. Bine, nu suntem toți așa, care avem mintea deschisă și gândirea și sufletul larg și primitor, nu suntem așa. Dar, din păcate, majoritatea românilor, când nu poate să facă ce face altul, ori atacă, ori invidiază, ori ceva de gen. Păcat. Că ar trebui să ne vedem fiecare de pătrățica noastră și să fim sociabili unii cu alții. Dar, na.
Asta e. A ajuns concurența asta mare care ne mănâncă zilele. Întrecerea, concurența, care mai de care pe care și așa mai departe. iPhone 14. Bună, bună. Mulțumim în primul rând că ne apreciați și vă uitați la noi. Izabela, am făcut un video despre cum a slăbit, dar în mare parte cu înfometare. Adică mâncatul, ținând cont de câte calorii mănânci, mâncat foarte puține calorii, mânca maxim 2 mese pe zi, maxim, în special dimineața și la prânz, pe urmă seara până a doua zi nu mai mânca nimic, dar în mare parte înfometare. Și bine, pe lângă asta un pic de sport pe afară și la alergat și cel mai mult în casă în fiecare seară pe bicicletă din asta electrică. Dar ce a contat cel mai mult ca să poată să slăbească, să dea 22 de kilograme jos într-un an de zile, înfometarea. Oricum a slăbit greu, a dat greu jos, dar într-un final a dat jos, a reușit. Nu, a creat ea așa, noi acasă. Nu a fost la nutriționist sau ceva specialist. După ureche, cum ar veni. Bine, și cât am știut noi și cât ne-a dus pe noi capul, am căutat să mănânce puțin, dar cât să-și mențină și organismul, să nu facă căderi de calciu, de glicemie, de ce mai știu eu. Almeria, ideea cu YouTube-ul, nu știu, mi-a venit prin 2019, sfârșitul 2019, cam așa. Am început chiar înainte de Crăciun, cred, când făceam bradul și după aia am postat așa ușor și a început să se lege de noi, dar bine, la început ca toată lumea, știți cum e. Mă apuc și eu să fac bani, că na. Dar după aia am văzut că nu neapărat totul este despre bani și banii din online nu vin chiar așa ușor. Și după aia ne-a trecut febra aia de bani și a devenit o obișnuință, ca să zic așa acum. Plus că avem o comunitate, pentru noi, eu vorbesc din punctul nostru de vedere, avem o comunitate, vă avem pe voi o comunitate destul de mare și câteodată să știți că chiar am zis nici nu mai filmez weekendul ăsta, nu mai fac nimic, nu mai am chef de filmat, lasă că altă dată, lasă că să mai treacă 2-3 săptămâni, dar pe urmă mă gândesc, stai că nu mă costă nimic să țin o cameră sau un telefon în mână în timp ce mai fac pe ale noastre și legăm așa utilul cu plăcutul. Ia ziceți? Da? E cald apa? Ciao Sara, ciao vecina. Da, te-ai negrit, da? Foarte neagră ești. Iau ce tremură ca câinele la injecție. Reușește acum să se mențină, când vede că exagerează un pic, mai face o pauză de la o înghețată, de la un dulce, de la aia, dar la mâncare nu se mai abține, la mâncare mănâncă normal, mănâncă toate mesele, bineînțeles nu mai mănâncă porțiile în cantitățile care le mânca înainte, că era foarte mâncăcioasă așa înainte, dar mănâncă toate mesele normal, regulat, numai că cantitățile un pic mai mici și mănâncă orice.
Iar la dulciuri, când vede că sare un pic calul, mai reduce iar o zi, 2 săptămâni. Dar acum, deci are 4 luni de zile de când a ajuns la greutatea care a vrut, la 60 de kg, și aici stă. Că mai crește 300-400 de grame, că mai scade, dar aici jonglează. 200 în plus, 200 în minus, în jur la 60. N-a mai scăzut nici sub 60, nici n-a ajuns la 61, niciodată. În astea 4 luni de zile. Iau, ce s-a zbârlit pielea pe tine? Ia uite-te și tu. Ce foame, tată? Ce piele de găină ai. Ce foame? Mi-e foame, da, e 12. Și nu, ni s-a făcut un foame de la... Aha. Socrate prost. Prost rău la not. E jale, a rămas la nivelul de anul trecut. Bine, anul ăsta de câte ori am venit la mare? De 3 ori. Asta e a 3-a oară. Data trecută a fost apa murdară, urâtă, plină de scoici și nu se putea să stai în apă. Weekendul trecut, acum 2 săptămâni. Ieri a stat la soare, poate astăzi după amiază să mai încep cu ea să mai învăț. Da, Sara, da, ne distrăm și pentru tine. Ți aducem la, cum îi zice, la Vernasca, ți aducem mare acolo. Ce înălțime ai, tată? 1,72, 1,73 acolo jonglează. Cam 1,72 sigur, 100%. Așa am mai cântărit-o, Doamne, măsurat-o încălțată cu Adidas și 1,74, dar e 1,72 real, normal. Păi mă cam rog de ea de ceva timp să apuce să posteze din nou pe canalul ei de YouTube acolo, să-și facă vloguri, ori cu rețete, ori să vorbească. Mai scrie cineva că i-ar place să povestești multe, cum ai slăbit și așa mai departe. Și tot mă rog de ea să înceapă să filmeze, să posteze pe canalul ei acolo, care și au un canal de YouTube, cu Izabela în Italia se numește. Dar aș învăța deja să editeze așa în mare parte. Bine că la final le mai verific eu dacă mai are ceva greșeli. Dar a zis că ușor, ușor o să înceapă să posteze acolo pe canalul ăla cu Izabela în Italia. Vedem dacă își face curaj. Cu Alina în Italia ce faci? Tata, Da. Zi. Unde ești? sunt neagră? Nu mă minți. Hai mă că ești, tati, uite să ved. Unde ești? Unde că nu te Da. Nu te nimeresc. Nu pot să fac așa că știu Nu, că mai ai că mi-a măseaua. trecut, mă. Da? Bine, nu da. Nu da, protejează-mă, te rog. Dar nu ești prea cald? N-ai Eu- nevoie de ori împrescată? Eu sunt tot timpul fierbinte. Ce părul am? Și eu, Ia dă-i un pic mai sus. și eu. Vreau și eu să văd acum. Oh. Sunt multe mesaje, tati, dacă Nu, dar sunt. părul meu vrea să-l văd. Telefonul. Așa spune, îndreaptă telefonul mai sus, să mă văz. Foarte urât. Oribil. Să mă văz. Bine să strănut. Dă-i. De care să-l dea? Păi n-am Aia avut. mare, cum ar fi de 2 persoane, dar ca să stai la soare. Eu vreau să-mi iau o placă de aia care să mă duc cu ea pe acolo. Bun, și aia, că și eu vreau. Nu vrei și tu? Chiar îi ziceam lui Dar mama. să stai în picioare pe ea să dai la vânt. Da, gen, Cred eu că. să nu cad afundat. Sau dacă nu stau doar jos și tu conduci. Să nu te basculezi, nu? Da. Yes. Auzi ce zice oamenii? Ce zice? Ce Ești pregătită pentru anul 3 de liceu? Da, sunt conștientă că o să fie mai greu. Așa e, că aici, bine, și la noi în România.
De la an la an e din ce în ce mai greu până ajung să termin, dar e pregătită, zice ea că face față. Da. Dacă nu, n-are încotro oricum. Obligat, forțat, trebuie să facă față. A, și că mi-am amintit, trebuie să comanzi neapărat cartea aia de engleză cu Alice nel Paese delle Meraviglie. La engleză, temă de vacanță, le-a dat să-și comande carte Alice în Țara Minunilor, în engleză. Voi vă dați seama, clasa 10 la liceu, ce le dă ei să citească în vacanță? Și trebuie să-l Ferească să-l Dumnezeu. iau neapărat, că are și niște exerciții pe el. Și după mi-l controlează. Dar gen sunt întrebări de-astea. Alice în Țara Minunilor, în știi? clasa 10. Să vadă dacă înțelegi ce scrie acolo. Vrei la facultate după? Păi am arătat așa, eu uite ce vână am. Faină mâna mea așa. Vrei la facultate? Am arătat așa, tată. Yes! E a treia oară care arăt. Yeah! Alice in Wonderland, da. Alice in Wonderland. Alice. Alice in Wonderland. Alice, dragă, că în Italia se spune Păi Alice, dar nu în Alice. engleză se zice Alice. Alice. Ei, aici în Italia este Alice. Și în română cum e? Tot Alice se zice. Alice, să zice aici Alice. Alice. Nu Alice? Da. Așa. Dar tu Credeam le că mă știi cum le corectez. zice, că râdeam cu mamă în apă? Cum le zice la Salvamar? Cum le zice? Da, le zice de asta, salva, stai și pe Nu! Baninio. Baninio? Baninio, ceva de genul. Eu nici nu știam. Baninio. Dip. Baninio. Ceva de genul îi zice. Îți va plăcea cartea. Îți va plăcea Există cartea și filmul varianta modernă, frumos, merită văzut cu Johnny Depp. Da. Vedem când o trebuie să Adică comandăm. știu cumva despre ce e vorba, dar gen, tot mi se pare de copii. Chiar Johnny dacă Depp, da. You will see. Dai puțin că trebuie să traduc ea, că eu nu înțeleg. Aveți răbdare. Ce zice? Că este scris gen în British style, adică... Adică cu accent englezesc, da, britanic, da. Am înțeles acum. Am traducătorul lângă mine, că eu nu... Don't speak. Vrei să mă pui în dificultate, Socrate? Non va bene. Dar ce, nu să Non va citești, nu bene. poți? You will see... Nu pot să citesc. You will see, Isa, Așa. that is a hard book. It's written in British style. British style, cu aia, da. Ulterior. Nu cred că tu vrei să mă chinui pe mine. Non va bene. Non va bene. Ciao, tati. Va bene, tutto a posto. A? Le tragem mai așa, ne dăm după umbră. Da, râde Socrate. Păi eu mă trag mai așa, ăla îl punem invers așa, unul mai vecina pe mine așa în mijloc și ne apucăm de mâncat. Da, tararara. Am uitat uleiul acasă, dar e ok. Ce ulei de măsline, da? N-are nimic. Punem un pic de apă de mare. Dacă luam spalmabila, poate era un pic mai ok, că era mai așa, dar va bine. Da. N-are nimic, avem roșii, castraveți. Ai Avem roșii la- castravete? Păi da. Am luat de toate, și salată, Castravete cu prosciutto crudo? și salată, iceberg. Da, eu mănânc cu toate, că eu sunt român. Isa, the best of, nu the best, best of luck, enjoy your holiday. Adică ești tare, în lucrul tău, bucură-te de vacanță, nu? Enjoy Da, full bucură, holiday. distrează-te în vacanță sau cum? Enjoy, Că știu și eu un pic de engleză de asta. Distracție plăcută. Ai văzut? Știu și eu un pic de engleză de asta. Nu pot eu să fac conversație așa, dar dacă citesc, cât de cât Pe de-altă deduc trebuie să ce ai și scriu. accent. Bine, accentul îl cumpăr mai târziu pe parcurs. Best of luck, enjoy your holiday. Îl cumpărăm pe parcurs accentul. Tata!
Ce? Ce faci, te întins? Nu, mă așezam mai așa. Mă așezam mai așa. Multă lume astăzi, foarte multă lume. Da. Mamă, ce se duce din baterie când stai pe live pe telefon. Cât ai? Avem 100% Și are 56. și e o oră jumate. S-a dus jumate din baterie. Mult trafic, astăzi nu-mi place așa. Tot italiana e mai frumoasă decât engleza? Se plătește parcarea? Nu se plătește parcarea, bine, se plătește, e parcare cu plată, dar avem aici, sunt locuri unde poți să parchezi fără plată. Dacă vă uitați la vlogul de mâine, nu știu dacă am timp să-l editez. Vedem cum sunt după amiază. Vlogul de mâine, o să vedeți unde parcăm noi aici când venim și e o zonă destul de mare, o parcare mare unde cred că are loc 100 de mașini dacă nu mai e bine. Și plus că mai sunt din astea de pământ așa cu iarbă care poți să parchezi și e și fără plată. Dar aici în spate, unde este faleza, sunt parcări cu plată și nu mai știu, mi se pare că sunt 80 de cenți pe oră. Cam așa, ceva de gen. Dar noi parcăm la 5-600 de metri mai în spate un pic și e gratis. Mi raccomando, fate attenzione nei chi di bevande non alcoliche. Tiberiu Marie. Tiberiu. Nu mai că e închis asta. Păi cum să non-alcoolice? De ce? Avem soție cu un carnet, cum se spunea pe timpuri. Soție cu carnet, permis. Dacă parchezi între case sau de amenajă. Da, italiana e mai frumoasă decât engleza, în primul rând așa că e mai alintată, așa când vorbești, mai lălăită, mai cântată, mai ciao, come stai, tutto a posto, tutto bene, mamma cara, mamma mia, che bella sei oggi, așa, știi? Che fa tanto caldo. Che fa tanto caldo, sì, bella giornata oggi qua in spiaggia, oh. Cosa fai, bella, ridi? Ferească Dumnezeu, dacă eram nebunit. Ați mai întoarce în România să vă vedeți? Stai. Îmbătrânim murind în Italia? Nu cred, aici stăm. Aici e ultimul drum în Italia. Acum E am mai muzicală. spus, da, e muzicală, da. Dai cara, dai, vieni. Andiamo a fare un aperitivo, Sto vieni. crepando di gioia. Bellissima. Sto crepando di gioia. Anche io, Socrate. Caro mio. Ioi. Anul acesta italiană a fost declarată italiana, da, a fost declarată cea mai frumoasă limbă din lume. Da, e melodic, așa e. Cred că Dar mie îmi place mult să vorbesc și în român. dai, brindiamo. Ia dă-mă încoace să brindez aici cu oamenii ăștia. Dar nu știu cum să deschide asta. Nu știu dacă ajung. Stai. Vrei Actimel? Uite. Brindează cu Actimel. Stai, gata. Hai să fac, că bag la loc de pe urmă să răcești. Uite aici. Brindiamo, brindis. Ai noroc. A, nu bei? Nu dau acum. A, doar așa. Întoarce-o invers, că uite aici nu e rece. Așa. Oricum pungaia nu trebuia să stea, că nu ține cald pungaia, nu trece recele până. Gata. Oricum trebuie pus și ăsta la umbră. Cezara, păi dacă nici amuzant nu mai suntem, restul calităților le avem. Arogant, dar cum nu mai m-a făcut rom, țigan, negru, cioară, astea toate le am. Asta mai lipsea. Să nu am amuzamentul, că rest, toate cele le am pe toate. E diferență mare între viața în România versus Italia. Am văzut că în unele domenii salariile sunt cam la fel.
Da, a crescut și în România salariile, nu zice nimeni, dar nu știu, noi deocamdată aici ne simțim mai bine, fiecare trăiește unde vrea. Noi nu suntem influenceri, să spunem veniți în Italia sau în Germania că se trăiește mai bine ca în România. Nu. Fiecare trăiește unde vrea. Siete meravigliosi, siamo pieni di invidia, scorre da tutti i pori della pelle. Socrate, lasciami stare, Socrate, lasciami stare. Per favore, lasciami stare. De la noi Kronbache, bună berea germană, bună, că am venit eu acum prin 2021 sau 2022, nu mai știu. 21-22, sunt niște vloguri pe canal din Germania, când am fost noi la München și am băut eu niște halbe de alea mari acolo la, cum îi spune, că nu mai știu unde se făcea, era un parc din ăsta de activități, cum ar fi un bălci. Și am băut eu niște beri de alea, așa, niște halbe de alea de 1 litru mari, așa, de bere, niște bere bună, ferească Dumnezeu. Vezi? Da, e frumos, da. Mai am unul. Și am mâncat eu niște bratwurster de aia acolo, niște cârnat de la cu cașcaval în el, ferească Dumnezeu. Îmi place tare în Germania mie, să știți. Cosmin 36. 36 eu, Alina avea 32, 36 eu, Alina 32 și Izabela avea 8 ani. 8 ani și 2 luni, 8 ani împliniți de 2 luni. Chiar de o lună, că am plinit în decembrie și pe urmă, următorul an, în ianuarie, peste o lună am plecat. Mai normal, Cezara, că n-avem cum să dăm înapoi. Alina era cum aia când și când așa, știți că Racu merge 2 pași în spate, 1 în față, dar eu duc mai bine și o târâi eu după mine, așa o trag numai înainte, nu mai las-o ea înapoi. Ia uite, le-au trecut la ședință, ia uite. Ni la ele, na. Ni la ele, uitați-vă și voi. Ni la ele. Că a trecut la poze. Da, Socrate, am avut, cred că dacă ar fi venit la școală direct în orașul unde locuim acum, ar fi avut de suferit, pentru că aici e diferență între orașul unde am venit prima dată în Italia, e diferență de mentalitate, e foarte mult rasism în orașul unde stăm acum față de orașul unde am stat când am venit prima dată în Italia, dar am stat în chirie. Și culmea că e diferență doar de 6 km în aceste două orașe și ar fi avut de suferit dacă ar fi venit direct în orașul ăsta. Dar am cu noroc, mare noroc de la Dumnezeu, că în acel oraș lumea era mult mai primitoare, nu știu, e și un oraș de mai micuț așa, de câteva 3000 de locuitori, ceva de genul, ca un sătuc așa. Și da, a intrat în programul ăla de acomodare direct, v-am mai povestit eu pe vloguri sau în live-uri. O lua un profesor în fiecare zi, o scotea din clasa cu toți elevii și o ducea într-o clasă goală și profesoara respectivă stătea 2 ore zilnic de ea și încerca să o facă să înțeleagă ușor, profesoara să deducă ce spunea ea și să o facă să înțeleagă conversația mai departe ușor. Am avut noroc, foarte mare noroc de școala unde am nimerit când am dus-o prima dată. Adică și ea, că n-a suferit aproape deloc. Cred că a simțit un pic în interiorul ei, în psihicul ei, dar nu exagera cum ar fi simțit
Nu știu, dacă ar fi venit în orașul ăsta unde suntem acum, că aici e dezastru. Da, Cosmin, nu e mare diferență, eram tot acolo. Copilul 8 ani, tu 33, eu eram un pic mai bătrân, 36 când am plecat. Cu toate că trebuia să plecăm noi mai dinainte, dar asta e. Da, Cosmin, nu știu, noi am ținut din prima, cu toate că pentru ea a fost greu. La început, primele luni, până a început să prindă 2-3 vorbe, o mai învățam, mai vorbeam cu ea acasă. Bine, nu foarte multă italiană, că nici noi nu știam, mai ales Alina era zero, nici ea nu avea habar. Alina a învățat odată cu Izabela. Eu, cât de cât rupeam, vorbeam, că venisem înainte și am stat pe camion până să iau chiria să le aduc pe ele. Și mai vorbeam câteva cuvinte așa, dar în mare parte, de la început, am vorbit pe stradă, acasă, oriunde între noi, numai română. Și de-aia vorbește așa bine și română. Ia uitați și voi. Ia uitați-vă și voi. Ia uitați-vă. Ia uitați-vă. Alina e pedepsită, săraca, cu Izabela, că poza aia nu-i place, mai făm una, făm și din poziția aia, făm și din partea aia. Știu, Tiberiu, dar așa a apucat de la început, ca să schimb asta ar trebui să opresc live-ul și să intru din nou, dar n-are rost. Nu știu cum naiba n-am dat și a rămas așa pe vertical, nu l-am pus pe orizontal. Da, Cezar, așa este. Sunt foarte multe căsătorii între românce cu italieni sau invers, români cu italience. N-aș ști cum e. Sunt posesivi, dar te dai unul după altul, știi? Trebuie ușor să te înveți unul pe altul, să te accepti și te modelezi. Tu te dai după femeie, femeia se dă după tine, cu toate că e altă naționalitate, dar... Ceau, tata, am făcut câteva poze, dar mai faci și tu. Lasă, că-ți mai fac mai târziu, tati, nu. Da, Socrate, așa e. Eu am rămas uimit, crede-mă. Am rămas uimit când ne-am mutat din sătucul ăla unde stăteam în chirie și am luat apartament aici și ne-am mutat. La 6 km distanță am rămas uimit cât poate să schimbe mentalitatea, cât pot să fie oamenii de diferiți în 6 km. Deci nu-mi venea să cred. Nu-mi venea să cred. Înțelegeam, că înțeleg de la provincie la provincie, de la regiune la regiune. Da, ca și la noi. Moldovenii sunt într-un fel, munteni într-un fel, ardeleni într-un fel. Dar 6 km, asta e. Nu este la YouTube, nu este ca la TikTok. Nu pot să schimb. Uite, am de să-mi înregistreze un short din ăla, să-mi facă un filmuleț din ăla scurt. Nu se poate să schimbi poziția. Uite, mai dau pe astea pe aici să văd. Ea arată ceva jocuri să faci cu pescuit, super chat, timer 30 de minute. Nu este, chiar nu am posibilitatea să distribui, să pun efecte. Nu. Ok. Aici dă să întrerup camera.
să pun ceva să brurez în spate. Așa, zi. Da, ți-a ieșit frumoasă. Foarte frumos. Așa, să dau mai mult lumină. Nu, chiar nu. Și intru și la setări. Are decât să dau, să schimb. Nu, chiar nu pot, Tiberiu. Am încercat, m-am uitat, nu. Singurul lucru e doar să opresc și să intru, dar n-are rost ce să mai. Oricum nu mai stăm mult, că e 12 și 24 și trebuie să ne apucăm să mâncăm și noi. Și bineînțeles că asta face parte din vlogul care o să-l vedeți, următorul vlog. Da, Socrate, nu știu, eu am văzut chestiile astea, poate nu la toată lumea se întâmplă, dar la noi se întâmplă chestiile astea, diferențele astea, acum, na. Păi dacă țin telefonul pe lungime, Tiberiu, uite, îmi zice că să întorc telefonul și voi mă vedeți tot, mă vedeți strâm, nu? Ia scrie acum, cum mă vedeți? Că uite, l-am întors. Uite, acum mă vedeți normal. Nu merge. Nu merge. Singura modalitate e să închid și să intru, dar n-are rost. Lasă așa, de data asta e așa. Baules. Vă-i foame, fetele? Păi hai, începe să pregătiți să întoarcem, să așezăm aici, ca la Pălăcu, știi? Tragem masa. Lasă așa aici, ca să o punem aici. Mai punem unul așa și ălalt trage aici aproape. Luați-l pe ăla după partea aia. Hai că începem să ne pregătim aici de masă. Păi da. Aolea. Auzi? Bagă-l un pic invers. Așa. Hai că eu stau cu telefonul în mână și tu te lupți cu șezlongurile în loc să... Atât. Așa. Așa. Și dă-l mai lângă umbrelă. Uite așa. Baby. Trage-l lipit de umbrelă. Așa. Și cu ăla vii aici. Da, și asta e adevărat, Socrate, așa este. Dragilor, vă lăsăm. Ne pregătim aici. Deja am făcut mezaplastul. Să mâncăm și ne vedem în următorul vlog. Noi vă mulțumim tuturor pentru 8.000 de persoane, 16.000 de oi care ne urmăriți mereu și ați ales să dați un subscribe la canalul nostru. Noi rămânem în continuare aici să ne pregătim masa, iar vouă vă urăm o duminică plăcută în continuare și până la următorul vlog.